Gonartroza reprezintă o afecțiune degenerativă la nivelul genunchiului, mai precis o artroză a genunchiului, care presupune afectarea cartilajului articular de pe suprafețele articularele genunchiului, respectiv suprafața articulară a tibiei și suprafața articulară a femurului. Principalele motive pentru care apare unul din ele este înaintarea în vârstă. Mai sunt și alte motive, spre exemplu, secundare, că poate fi o gonartroză secundară unor traumatisme, dar de cel mai multe ori ne întâlnim cu gonartroza primară, adică gonartroza care apare datorită uzurii articulației genunchiului. În fazele incipiente ale gonartrozei ne confruntăm cu o durere, cu un brusc, insidios, fără un traumatism recent, care ne duce la doctor. Tot în fazele incipiente există posibilitatea unui tratament conservator. Tratament conservator care înseamnă proceduri de fiziokinetoterapie, infiltrații intraarticulare cu acid hialuronic, care are ca scop lubrefierea articulației și, să zicem așa, scăderea forțelor de frecare acolo. În niciun caz nu putem recurge la acidul hialuronic pentru a ne repara articulația și mai mult pentru a-i prelungi durata de viață, să spunem așa. În fazele mai avansate de gonartroză, stadiile 3-4, ne confruntăm de cel mai multe ori cu o impotență funcțională importantă, adică bolnavul se deplasează din ce în ce mai greu și este afectată, să zic așa, viața de zi cu zi. În situația aceasta, sunt șanse destul de mari ca metodele conservatoare, fiziokinetoterapia, infiltrațiile cu acid hialuronic, să aibă un rol mai limitat, fiind nevoie să recurgem la o intervenție chirurgicală, și anume protezarea genunchiului, care presupune înlocuirea articulației genunchiului cu o articulație artificială, metalică, care ne redă mobilitatea și, cel mai important, bolnavul scapă de dureri. Nu mai are dureri și poate duce o viață normală. Dar până în stadiile 3 de gonartroză, putem cu succes să tratăm prin infiltrații intraarticulare cu acid hialuronic sau cu plasmă îmbogățită cu trombocite și un stil de viață echilibrat, sănătos, o greutate normală și mișcare în limita normalului.